Bine v-am găsit din județul Caraseverin. Astăzi am venit prin zonă pentru a urmări ceea ce mă interesează. Sper să și reușesc din cele din urmă să mi-ating scopul. Acum mergem undeva să luăm niște mâncare, mă refer aici la meniul zilei. Și pe urmă hodină. Mâine este Sfânta Duminică, nu muncim. Dar în schimb de luni